Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Tăcerea fusese lungă, aproape insuportabilă pentru fanii săi. Halil Ibrahim, acea față care știa să câștige afecțiunea publicului cu un amestec de tandrețe, intensitate și carismă, a vorbit în sfârșit. Și cuvintele sale nu au lăsat pe nimeni indiferent. Decizia de a abandona serialul Leila a fost o lovitură dură, neașteptată, care i-a lăsat atât pe producători, cât și pe fani fără suflare. Nimeni nu a înțeles motivul, până când el însuși, cu o voce calmă, dar emoționată, a scos la iveală fraza care explica totul. Fără Slatircoglu, nu există filmări. O declarație simplă, dar puternică, care spunea mai mult decât orice anunț oficial. Încă de la început, zvonurile despre tensiuni pe platourile de filmare sau conflicte contractuale circulaseră ca niște fantome. Dar niciunul dintre ele nu a atins esențialul, lucrul real. Pentru că ceea ce Halil Ibrahim a clarificat este că legătura sa cu Slatircoglu nu era doar una de altă natură. Nu era vorba doar de chimie actoricească sau compatibilitate scenică. A fost o conexiune emoțională profundă, o alianță invizibilă care i-a susținut dăruirea artistică. Când ea a părăsit proiectul, ceva din el s-a stins și el. Și a continua fără acea flacără a fost pur și simplu imposibil. Rețelele de socializare au explodat după cuvintele lui. Unii au înțeles-o ca pe un act de loialitate, alții ca pe o mărturisire voalată. Dar toți au fost de acord asupra unui lucru. Halil Ibrahim nu mințea. Privirea lui nu știa cum să acționeze în acele momente. Fiecare silabă era rostită cu un amestec de tristețe și determinare. Nu cerea înțelegere. Pur și simplu își împărtășea adevărul. Și asta l-a făcut și mai uman, mai ușor de înțeles și mai curajos. Pentru că nu toată lumea îndrăznește să-și pună inima mai presus de contractul său. În culise, mulți știau că ceea ce exista între Halil Ibrahim și Slatircoglu nu era o relație obișnuită. Parteneri de scenă, da, dar și complici, emoțional, creativ și invizibil. Când împărțeau o scenă, nu aveau nevoie de cuvinte pentru a comunica. Era ceva în felul în care se priveau, în felul în care se mișcau împreună, care transcendea ecranul. Și când acea magie a dispărut, a înțeles că a continua ar fi o trădare a ceea ce construiseră împreună. Echipa de producție a încercat să-l convingă, i-a oferit povești noi, alte actrițe, chiar și modificări la scenariu. Dar nimic nu a fost suficient. A fost clar, aproape neclintit. Nu mă pot preface că totul este la fel, a spus el în privat. Iar poziția sa, departe de a fi un capriciu, a devenit un act de onestitate. Pentru că există artiști care nu pot lucra fără adevăr, fără emoție reală. Și Halil Ibrahim este unul dintre ei. Pentru el, actoria este un act de dăruire, iar dacă nu există suflet, nicio reprezentație nu merită. Fanii, departe de a fi dezamăgiți, l-au aplaudat. I-au mulțumit pentru consecvență, pentru că nu s-a trădat sub presiune, pentru că a prioritizat autenticitatea în detrimentul profitabilității. Unii chiar au retrăit scene vechi dintre Halil Ibrahim și Slatircoglu, văzându-le acum cu alți ochi, cu emoții diferite. Și fiecare scenă părea o dovadă a ceea ce mărturisea el. Că fără ea, nimic nu avea sens. Nu era o strategie, nu era nostalgie. Era o declarație artistică de dragoste, sinceră și sfâșietoare. Mulți s-au întrebat dacă vorbele lui ascundeau ceva mai mult. Era doar o legătură profesională? Sau exista ceva mai profund, mai personal, care încă nu fusese spus? Halil Ibrahim nu a clarificat. Dar nici nu a negat. Și în acel mister stătea o parte din puterea afirmației sale. Nu a fost nevoie să explice totul. Esențialul fusese deja spus. Fără Slatircoglu, nu se filmează.
Și asta a fost suficient pentru ca industria să se oprească o clipă să asculte. Alți actori și actrițe au comentat gestul în privat. Unii l-au considerat un lux pe care puțin și-l pot permite. Alții, o demonstrație de integritate. Toți au fost însă de acord că a fost nevoie de curaj pentru a spune ceea ce a spus el. Pentru că, într-o industrie în care emoțiile sunt adesea ascunse în spatele profesionalismului, el a decis să spargă acel tipar. Și-a pus inima și sufletul în joc și a plecat cu capul sus. Fără resentimente. Fără măști. Deocamdată, Halil Ibrahim a decis să-și ia ceva timp. Pentru a scăpa de agitație, de zgomot, de blițuri. Dar cuvintele lui continuă să rezoneze. În fiecare colț al unui platou gol, în fiecare dialog care nu va mai fi rostit, în fiecare cadru care a rămas neînregistrat. Fără Zlatirkoglu nu există filmări, nu a fost doar o frază. A fost un manifest. Un gest de loialitate față de o legătură care l-a transformat ca actor și ca persoană. Între timp, Zlatirkoglu rămâne tăcut. Dar fanii săi au citit printre rânduri. Mi spun că emoția din ochii lui când este menționat Halil Ibrahim spune totul. Alții cred că acest episod i-ar putea apropia, chiar dacă este în afara platourilor de filmare. Ceea ce este sigur este că există fire invizibile pe care nici timpul, nici distanța nu le pot rupe. Și ceea ce au trăit împreună, într-un fel, dăinuie. Producătorii, deși nemulțumiți, nu au închis nicio ușă. Știu că publicul nu vrea înlocuitori. Că numele contează, dar ceea ce captivează cu adevărat este conexiunea autentică. Și Halil Ibrahim, prin decizia sa, a arătat clar că nu poate oferi nimic mai puțin. Carta lui se naște dintr-o legătură, din respect reciproc, din energie împărtășită. Și asta nu se poate improviza. Nu se fabrică. Se simte, sau nu se face. Nu este prima dată când un actor pleacă din motive personale. Dar rareori cineva o face cu atâta sinceritate. Halil Ibrahim nu a învinovățit pe nimeni, nu a generat controverse inutile. El doar a spus ce a simțit. Și cu asta a făcut diferența. Pentru că există adevăruri care nu au nevoie de înfrumusețare. Trebuie doar să fie rostite cu inima deschisă. Poate că într-o zi se vor întoarce împreună pe ecran. Poate că nu. Dar ceea ce rămâne, ceea ce dăinuie, este curajul unui om care a ales adevărul în locul confortului. Care a renunțat la succesul garantat pentru o convingere interioară. Care ne-a amintit că în lumea divertismentului mai există loc pentru suflet. Pascali